Salutare prieteni! Anul trecut în vară am făcut o excursie în Munții Făgăraș și am stat la o pensiune pentru 2 nopți. Acolo m-a impresionat foarte mult o terasă cu căpriorii descoperiți, unde s-a pus pânză peste acei căpriori. Căpriorii descoperiți și astăzi voi încerca să pun această pânză de cort pe care am cumpărat-o, să vedem cum vine. Deci am făcut fâșii de pânză de cort de câte 60 de centimetri fiecare, pe 3,50 m lungime. Tocmai ce am terminat montajul pânzei deasupra grinzilor și arată în felul următor. Scrieți-ne în comentarii dacă vă place acest tip de copertină sau ce alte materiale ați folosit pentru o terasă descoperită.